preasă, așa că vă rog să nu omorâți, să nu trageți în mesager. O să încerc să vă spun câte ceva, așa cum se vede dinspre științe sociale, și pentru că întrebarea era România, români încotro, o să încep prin a spune că nu există încotro fără dincotro. Fără, nu putem să spunem, trebuie să știm încotro ne ducem dacă nu ne uităm puțin de unde venim. Și aici aș vrea să ieșim din stereotipuri, să căutăm o înțelegere dincolo de mentalitatea românului, că așa e românul mioritic, când aud chestia asta, mă scuzați, îmi vine să mă las de meserie. Să o căutăm dincolo de trecutul imediat al comunismului, care explică tot și deja nu mai explică nimica, dar și dincolo de prezentul continuu al politicii în care ne încurcăm inevitabil. Pe scurt, ceea ce aș vrea să, sau teza, dacă vreți, pe care aș vrea să o ilustrez, este că societatea română, așa s-a întâmplat să fie, s-a repezit în postmodernitate înainte de a ieși din țărănitate, înainte de a ieși din societatea țărănească. Și din acest punct de vedere, lucrurile sunt foarte diferite, amestecurile sunt foarte mari, deci întrebarea cei cu România și cei cu românul, la singular, că este falsă din capul locului, pentru că România și-a descoperit și-a redescoperit și și-a reinventat diversitatea. Deci nu există o Românie, nici teza faimoasă cu două Românii, nici ce a spus cineva cu trei Românii, nu să vă spun că sunt patru. Diversitatea este foarte mare, da? Deci să le luăm pe rând. Spuneam deci că suntem o societate țărănească, mai exact o societate post-țărănească, aparent nu ne interesează, dar vreau să vă aduc aminte faptul că suntem în continuare cea mai mare societate țărănească și rurală din Europa, cu o medie de 7 ori peste media europeană. Și ceea ce ne distinge în Europa este exact această țărănitate, să zic așa. De asemenea, să vă aduc aminte, dacă nu știați, că suntem societatea rurală, respectiv agricolă, cu cele mai mari diferențe și contraste din punct de vedere al proprietății și nedreptăți, inechități în proprietate și în distribuirea fondurilor europene. Că din acest punct de vedere, de mult, nu mai suntem nici muncitori, nu mai există nici muncitori, nu mai există nici sărani, ci un fel de muncitor gospodar, un fel de scâță ocămilă, bun la toate, dar în consecință nu foarte bun la ceva precis, și că ne place sau nu ne place, dacă e să dăm un termen, o dată așa simbolică, 1 ianuarie 2007 a însemnat moartea oficială a țăranului. Din simplu motiv că din acest moment producția domestică, economia domestică a devenit teoretic ilegală. Că la noi legea și realitatea sunt două lucruri distincte, asta e partea a doua. Pardon. Cred că a trebuit să-l țin. Ce înseamnă societate țărănească? Ce am fost și ce am moștenit? Foarte pe scurt, întâi, societate țărănească, ca noastră, este societate orală. Ceea ce înseamnă comunicare orală, evident, ceea ce înseamnă o societate relațională, adică relațiile sociale sunt față în față, sunt directe, sunt nemediate. Ceea ce înseamnă o societate participativă, fiecare își dă cu părerea, totul de dezbătut, deciziile sunt colective. Deci o societate tradițională, nu istorică, în sensul că referința este la un trecut ușor mitizat și nu neapărat istoric. Și nu în ultimul rând, dacă îți facem puțină analiză sălbatică, suntem în stadiu oral. Trec peste detalii, ați învățat la școală psihanaliză veselă, ne putem imagina ce rezultă de aici. Hai să vedem ce rezultă, ce am moștenit de chestia asta. O societate orientată sau în care se practică din plin bârfa și zvonurile, tot ceea ce vă spun nu sunt intuiții ale mele, noaptea am visat eu chestiile astea,
Și sunt bazate pe niște studii, în primul rând pe un studiu care a durat 5 ani de zile referitor la cultura economică din țările post-socialiste. Și tot ce vă spun sunt rezultatea unei acestei anchete, repet, foarte temeinice de 5 ani de zile. Cum văd, cum ne văd managerii oameni de afaceri occidentali după un an, 2 ani, 3 ani de lucru în România, Bulgaria, Serbia și zona asta de Europa. Bun. Al doilea punct foarte important, încredere mai degrabă interpersonală decât instituțională. Și aici am nevoie să vă aduc aminte că suntem țara cu cea mai scăzută încredere instituțională în Parlament, în stat, în guvern, în politică, în justiție și așa mai departe. În al treilea rând, foarte important și acesta, lipsa unor strategii pe termen lung sau mediu, respectiv doar strategii pe termen scurt și cel mai grav, lipsa totală a unui proiect de țară, care nu poate să fie decât pe termen lung. De asemenea, faptul că totul poate fi negociat sau renegociat, totul se poate discuta și v-aș sugera să luați în serios ticul nostru verbal, mai vedem. Pentru că traduce practic și valori foarte așezate. Complementar, însă o foarte mare flexibilitate, o inventivitate de ultimul moment, nu știu de cât timp se pregătesc aceste zile, dar de multe ori se anunță un an înainte, 11, nu se întâmplă nimica și în ultima zi iese. Dumnezeu știe de ce, Dumnezeu știe cum. Apropo de stadiul oral freudian, nu-i de neglijat și nu aș disprețui faptul că suntem pofticioși. Suntem un popor care îi place să mănânce mai presus de orice. Și mutând puțin tel oarecum în domeniul dumneavoastră, publicitatea este de foarte multe ori narrativă, este cu povești. V-aș îndemna să faceți, am făcut eu cu trăgând bețișoare și făcând niște cronometrări, dacă stați o noapte la hotel, unde vreți, în Germania, Franța, dați drumul pe televizor și o să fie reclame. Comparațiile cu reclamele care apar la noi și o să vedeți că e de mult, de 6, 7, 8 ori mai multe poveste decât mesaj. Tot majoritatea reclamelor noastre sunt cu poveste, nu cu mesaj strict. Ce am fost și ce am moștenit, de asemenea, să nu uităm faptul că am fost o societate, ceea ce se cheamă țărnească, evident, dar o societate tributară, adică plăteam un tribut turcului, ceea ce înseamnă o relativă autonomie cu această condiție. Dai turcului ce al turcului și te lasă în pace. O societate țărnească, încă în interbelii se spunea, e țara plină de țări, deci cu o mare diversitate. O societate în care proprietatea este de vălmașe, la nivel de sat, de comunitate, eventual de gospodărie. O moștenire egalitară care desparte Occidentul clar de partea de Est. Adică dacă în Occident, din Evul Mediu, era dreptul primogenitorii, primul winner takes all, deci primul lua tot și atunci se producea o capitalizare și se putea produce această capitalizare, noi ai 13 copii, împarți în 13, ce rămâne, vă las să vă imaginați. Și un etos al muncii, unde mai important este îndestularea și nu ceea ce numim acum bunăstarea. Termenul românesc este foarte frumos, pentru simplu motiv că are în el și limita, destul. Când e destul, e îndestulat. Să faci mai mult, nu. Ori asta intră în contradicție total cu logica dezvoltării, logica economică a dezvoltării. Ce mi s-a tras de aici? O atitudine foarte precisă față de stat. Statul nu ne reprezintă, nu ne-a reprezentat niciodată și rămâne undeva exterior. Complexul culturilor minore pe care îl știm, tot de aici mi s-a tras și mi se trage în continuare un cult al familiei, familia în continuare pe locul întâi în toate sondajele de valori ale românilor. Un individualism slab, slăbuț, firav și ca atare un spirit de asociere foarte firav.
partea pozitivă, fiindcă există o foarte mare sau relativ mare autonomie și creativitate individuală. Partea a doua, spuneam, ne-am repezit în fel de bulimie postmodernă, ne-am repezit în societatea de tip postmodern și de consum, cu câteva componente, în primul rând această compulsivitate, această bulimie, spuneam, cu câteva componente, amintesc doar câteva dintre ele, o tiranie a imaginii, a se vedea un overdressing, toți managerii cu care am vorbit străini spuneau că foarte frumos, îmi place, dar femeile la voi când vin la office parcă merge la opera. Overhousing, casele de știm, o tiranie a consumului, aici dumneavoastră sunt mai mult și mai bine decât mine, o obsesie a topurilor, suntem până și bulgarii ne-au luat înainte. Obsesia topurilor, a brandurilor, a imaginii de țară, între noi ne vorbim, ne înjurăm, ne înscuce, dar să ferească Dumnezeu să-ți atingă cineva de imaginea de țară, să spună că există proprii București, în București, un om nenorocit. Prime time societies. Suntem o societate de prime time. Ce e în prime time există, ce nu e, nu există. De care, cu cât vorbim mai mult despre România, cu atât România devine o țară mai puțin cunoscută și nu glumesc, România la ora actuală este o țară profund necunoscută. O societate confuză, exact din aceste suprapuneri prea frecvente, după cum vedeți în imagine, în momentul în care vrei să treci cinstit pe verde, cu un astfel de, o astfel de semnalizare, nu mai știi ce să faci. Vă aduc aminte, sau pun în discuție doar câteva indicații și indici. 56% dintre români se tem, le-i frică de viitor. Dacă întreb în cât timp își va reveni România, media este de 32 de ani. Mă scuzați, vă las moștenirea această. Eu nu mai apuc. Cea mai dramatică scădere a optimismului printre tineri, dacă în 2008 60% erau optimiști, în 2010, deci în 3 ani de zile, doar 27% mai sunt optimiști. Cea mai scăzut rată de încredere în instituții și așa mai departe. La care aș mai adăuga, fără date cantitative, uriașa conflict și prăpastie generațională între părinți moderni sau premoderni, premoderni de multe ori, și copii postmoderni. Nu trebuie să vă uităm că generația care s-a născut după 90 cu calculatorul și tot ce înseamnă el, ceea ce se cheamă tehnorelații, deci a fost o schimbare și politică și economică, dar și de mijloace de comunicație. Și ca profesor vă spun că problemele de comunicație între copii și părinți sunt uriașe. Nu în ultimul rând, trăim cu toții în orașe. Nu există, oricine mi-ar spune contrariu, pot să intru în dezbate. Nu există politici urbane în România, n-au existat și încă nu există. Există o uriașă confuzie între spațiu public și un spațiu privat, unde începe unul și unde se termină celălalt, cu privatizare atât din partea statului cât și din partea individului a spațiului public, să te pună dreacu, să pui mașina pe trotuarul meu, că spar cauciucul. De ce trotuarul lui? Nu știu. Pe de altă parte, tocmai de aia există o uriașă nevoie de spațiu public și spații de sociabilitate. Este suficient să deschideți ușa, să zic așa, sau să dau exemplu cu Chiselefu. Bun, să dă drumul duminica, este inundat de lume. Sau noaptea muzeului, lucram la muzeu pe vremea aia, când ai zis, cine dracu, nu vin oamenii ziua la muzeu, să vină noaptea. Deci am să cheia la porta și am plecat cu toții acasă. Și la 10 n-au sunat, veniți că sunt 20.000 de oameni la poartă. Deci nevoia de spațiu public, de sociabilitate, de viață urbană în ultima instanță este uriașă și asta este o resursă care trebuie sprijinită și exploatată.
Și paralel cu asta, pentru că spuneam că e și așa și așa, paralel cu asta, o extraordinară înflorire, care pe mine în continuare mă uimește, de inițiative culturale alternative, underground mai mult mai puțin, de la un teatru de apartament, la street art, trecând prin toate formele cu putință și în toate orașele și în toate zonele țării. Închei cu, nu poate să fie o recomandare, dar o constatare. Puneam acolo de la captiv la partener. Mă refer la faptul că în societatea noastră actuală, parteneriatul cu statul a eșuat, parteneriatul cu societatea nici el nu se simte prea bine, în sensul că încrederea în societate, solidaritatea socială, asociație și așa mai departe sunt un fenomen foarte rar, sunt înlocuite cu rețele sociale de încredere. Este un fel de expansiune a ceea ce ne plăcea nouă să credem că facem rezistență prin cultură în timpul comunismului. Acum facem rezistență prin rețele sociale în timpul capitalismului. E mai bine, dar nu e foarte mult. Deci, pe scurt, dacă parteneriatul cu statul și cel cu societatea au de suferit și suferă, parteneriatul cu piața ar putea să fie valid, ar putea să meargă și ar putea să fie foarte fecund, cred eu, cu o condiție, dar nu mai face total, dacă se poate, clientul captiv și dar transforma în partener. Dar transforma în partener, asta înseamnă în același timp a renunța la o doză de infantilizare și de gadgets. Dacă ceea ce îi se oferă este mai mult decât atâta și dacă este luat partener, cred că acest parteneriat cu piața ar putea să fie foarte, foarte creativ. Cum se poate face acest lucru e treaba dumneavoastră, nu e mea. Mulțumesc!